Începe ora, dar mai am ceva de făcut. Trebuie să-mi curăț mâinile. Prevenția e importantă. Stai așa, mi-a venit o idee. O să am nevoie de lipici. Îl voi pune în locul dezinfectantului. Farsa asta va fi epică. Nimeni nu va ști cine-i vinovatul. Sunt regele farselor. Și acum aștept. Sunt un geniu. Vine cineva. Uf, am crezut că întârzi. Mai bine folosesc dezinfectantul. Ar trebui să fie suficient. Așteaptă. Stai puțin, miroase diferit. Meh, trebuie să fie nou. Nu bănuiește nimic. Ar fi cazul să-mi scot cărțile. Ha? Ce n-ai? Ce ciudat! Ce-ai făcut? Ți-am făcut-o! Oh, pe bune! Ce ridicol! E din ce în ce mai amuzant! Bună ziua, elevi! Comportă-te natural! Oh, era să uit! Mai bine mă dezinfectez! Nu! N-o face! Te rog, nu! Relaxează-te! Te implor! E mai lipicios decât de obicei! Așa ceva nu se poate întâmpla! Ce-am făcut? Să începem! Ești bine, Molly? Totul e ok! Bine! Tu cum ești? Bună ziua, domnișoară! Cred că sunteți toți prezenți! Lecția de astăzi este importantă! Ce e neregulă cu pixul meu? Eu nu înțeleg! Uite ce-ai făcut! Cred că a fost o greșeală! E numai vina ta! Îmi pare foarte rău! Mă voi ocupa de asta mai târziu! Deci, ora s-a terminat? Poate că până la urmă a fost o idee bună! Hai să plecăm de aici! Apasă butonul de like și abonează-te pentru și mai multe clipuri geniale! Ce zi minunată! Sunt așa bucuroasă că mi-am adus camera! Vreau să imortalizez acest moment! Am nevoie de cineva care să-mi facă o poză! O să-l rog pe el! Hei, mă poți ajuta? Sigur, nicio problemă! Mulțumesc! Ăsta e locul perfect! Adopt o poziție! Asta e bună! O să-ți placă la nebunie! Dă-mi să văd! Nu știu ce s-a întâmplat. Oh, sunt o fantomă. Bău! Asta nu se demodează niciodată. Ce farsă! O să fac o poză acelui tufiș. Să aruncăm o privire. Asta e fix ce-mi trebuie. Acum trebuie să o pun înapoi în cameră. Totul este pregătit. Acum am nevoie de o victimă. Dă-ne un like și abonează-te pentru mai multe videoclipuri grozave! E timpul pentru puțină distracție! Bine, nu e nimeni prin preajmă! Să o facem! Voi avea nevoie de două cești și de un pic de suc! Voi turna sucul în cești! Cred că-i de ajuns! Acum voi așeza o farfurie de carton deasupra, apoi o voi întoarce! Etapa 1 este finalizată! Voi avea nevoie de puțină frișcă! O voi pune pe deasupra! Exact așa! Voi face același lucru cu cealaltă ceașcă. Apoi voi avea nevoie de cireșe. Le voi pune deasupra. E timpul pentru spectacol! Hei, tată! Ce este, drăguțo? Ți-am făcut o băutură gustoasă. Arată bine! Nu pot să cred că ai făcut asta pentru mine. Ai putea să-mi aduci șervețelul ăla? Desigur, nicio problemă. Ți-l dau imediat. Asta e șansa mea! O să schimb ceștile între ele! Uf, la timp! Iată! Nu vreau să murdăresc cămașa! Abia aștept! Hai să le încercăm! Wow! Atenție! Ce s-a întâmplat? Nu ești singurul farsor din familie! O să savurez treaba asta! Ah, atât de bun! Tată, nu-i corect! Acum nu mai râzi! Arată bine! Îmi dai și mie ceva de băut? Cartea asta e grozavă! Ce s-a auzit? Probabil nu este nimic. Așa, unde rămăsesem? Wow, ce interesant! Stai! Îl aud din nou! Vine din spatele meu! Un păianjen în uriaș! A funcționat! E un păianjen controlat din telecomandă! Ai făcut o treabă grozavă, prietene! Am nevoie de gustare! Stai așa! Chipsuri delicioase!
fix ce-mi trebuie! E cel mai bun lucru! Mmm, atât de delicios! Ăsta nu e un chips? Ce dezgustător! Nu-ți plac chipsurile așa-i? Era atât de speriată! Am câștigat dreptul de a mânca chipsurile astea! Stai așa, e cineva la ușă? Ar trebui să răspund! Mă întreb cine este? Salut! Oh, hei! Livrare specială! Poftim! Oh, mulțumesc! Un cadou misterios! Abia aștept să-l deschid! Ce palpitant! Hai să vedem ce este! Ce-i asta? E ceva acolo de desubt? Iac! Eu am fost tot timpul ăsta! De ce? De ce-i faci așa ceva? E amuzant! Of, e cel mai rău! Stai un pic! Mi-a venit o idee! E timpul pentru răzbunare! Ok, drumul e liber! Mai bine mă apuc de treabă! Voi desena pe hârtie igienică! Voi începe cu cerculețe mici! Vreau să desenez un păianjen! Acum îl voi ascunde! Va fi epic! La o parte, e urgență! Nu ar fi trebuit să mănânc acel burrito! Ce bine e! Se va speria așa tare! Trebuie să mă șterg! A funcționat! Mami, salvează-mă! Este un păianjen acolo! Uite cum se duce! Dă-ne un like și abonează-te pentru mai multe videoclipuri grozave! Am nevoie de mâncare! Asta e cumva mâncare? Ce grețoase sunt! Niște porcării fără gluten! Găsesc ceva sângeros pe aici? Of! Ești bine? Trebuie să mănânc ceva acum! Cred și eu că ai toane! Da? Îți plac astea? Nu mă mușca bine? Cum ți se par? Ok, atunci ceva sărat! Te rog, nu mai țipa! Tuturor le plac biscuiții ăștia! Glumești? Eu chiar îmi dau silința, să știi! Evident! De ce nu m-am gândit la asta până acum? Toarnă niște lapte într-un bol, apoi adaugă niște gelatină. Amestecă totul foarte bine. După aceea, pune niște colorant alimentar roz și maro. Acum toarnă amestecul într-un pahar. Ia o pâlnie ca să nu faci mizerie. Apoi bagă în pahar o mână de paie. Și bagă totul la frigider. Urmează cea mai bună parte, zdrobirea. Toarnă firimiturile într-o farfurie. Știi, paiele de mai devreme au devenit viermi comestibili. Arată destul de realist, nu-i așa? Lizzie, tot ți-e foame? Viermi! Și sunt încă vii! Și acoperiți de pământ proaspăt! Sunt tare bun, nu-i așa? Se pare că azi nu mănânci cu furculița! Wow, ce îmbucătură mare ai luat! Au fost fix ce trebuie, Tina! Relaxează-te, frate, am bilet! Vizionare plăcută! Salut! Două bilete, te rog! Fără dulciuri la film! Nu eu fac regulile, nu puteți intra cu dulciuri! Auleu! Ce e? Ok, ține astea! Avem nevoie doar de o mână în plus! De unde ai mâna aia? E falsă? Ce genial! Oare încap toate dulciurile?
apasă-le bine. Le ține bine, nu-i așa? Și acum pune mâna în locul perfect. Ce frumos! O să mă comport normal, stai liniștită. Hei! Vrei să reușim să intrăm sau nu? Acum putem intra, te rog? În regulă! N-aveți nicio gustare la voi, nu? Sper că nu ascundeți nimic! Vai de mine! Nu mă așteptam la asta! Mersi, tipule de la pază! Am găsit rezultatul? Da! Te descurci, Lizzie? Poate n-ar trebui să mai mestece la... chiar ai probleme? Nu ți-ar strica un pic de energie? E bună pentru creier! Creier? E perfect! Și? Delicios! Hai, răspunsule, vino la mine! Nu știu. Tot ești lipsită de energie? Poate ai nevoie de ceva mai sănătos. Aproape că pot să vă răspunsul. Hai odată. Mâncarea ta idiotă nu e bună de nimic. Ah, da? Ia încearcă asta. Unde am pus-o? Am ceva ce o să-ți placă! Bingo! Ce proaspăt e! Deja funcționează, o simt! Vrei să-ți faci și tu un creier? Ia o bucată de mastic de cofetărie și dă-i formă de minge! Apoi folosește o frigăruie pentru a lăsa o urmă pe mijloc! Adaugă peste prima jumătate o bucată de mastic modelată ca în imagine. Apoi fă la fel pe partea cealaltă. Seamănă cu un creier, nu-i așa? Sunt un geniu al gustărilor pentru zombie! Acum crezi că știi răspunsul? Fii atentă! Sunt șef, nu magician! Se știe că un zombi înfometat e un zombi trist. Ce culoare are sucul ăsta? Dacă nu e roșu ca focul, nu-l vreau. Mă vede? Ia să mă distrez puțin. E momentul perfect pentru o farsă. Se întoarce. Nu mânca prea repede, bine? N-o să-și dea seama ce așteaptă. Bon appetit! Ăsta e piper? Cred că o să... Serios? Lizzie? Ăla e cumva ochiul tău? Cât de tare ai strănutat? Mi-e frică! E doar un ochi, Tina. Vino încoace, micuțule. Ce alunecos e! Nu-mi place când îmi cade un ochi. Oh, doamne! Ce bine miroase! Ți-ai mâncat propriul ochi? Vrei să încerci și tu acest truc? Taie în două un ou fiert tare. Fă o gaură cu un capăt de ornat prăjiturile. Așa o să ai loc pentru o măslină verde. Bag-o înăuntru și folosește un pai pentru a tăia o bucată dintr-o măslină neagră. Bag-o apoi în gaura măslinei. Cu o pensulă și colorant alimentar roșu, desenează vinișoare pe albul ochiului. După ce ai făcut o pereche de ochi, acopere cu gelatină. Vrei să arate așa, nu? Cred că sunt gata! Vrei să-ți spun ceva amuzant? Ochiul ăsta seamănă cu al meu? Poftim? Te-am păcălit!
Încearcă-l! Ok. Nu e deloc rău. Mai putem face câțiva? Ai văzut vreodată o față așa trăznită? Ești cel mai amuzant zombie pe care îl cunosc! Mâncarea! Bezele moi superbe pentru o domnișoară superbă! Sunt făcute în casă? V-am adus cele mai bune bezele moi! Ce înseamnă asta? Tina? Mai ții minte fața? Când am devenit a cincea roată de la căruță? Trebuie să-i atrag din nou atenția! Măcar pot ronțăi niște bezele moi! Stai! Știu exact ce pot să fac! Sunt un zombie talentat la lucru manual! Da, încă puțin! Condimentul meu colorat preferat! E timpul pentru masă! Cine vrea un os însângerat? Tina, uite ce os am! Cred că prietena ta a pățit ceva! Cine, eu? Mai am trei! Măcar le-am atras atenția! Te rog, nu te trezi! Te rog, nu te trezi! Acum e șansa mea! Uite ce liniștită doarme Naomi! Pare că doarme dusă! Da, e ca frumoasa adormită! Crezi că o să-i placă noua ei mustață? Thomas? Bună, Naomi! Ieși afară din camera mea! Ce șmecher se crede? Asta-i pastă de dinți? Ce farsă stupidă! Dar dacă vrea să ne facem farse, nu dau înapoi! Dacă îi place să folosească pasta de dinți, atunci o să-i arăt eu cum trebuie folosită! E timpul pentru distracție! Jeleurile astea sunt pe placul tuturor! Dar te-ai spălat pe dinți cu ele? Ce-i drept, sunt delicioase! Hai să strângem materialele necesare! Deschide tubul de pastă de dinți! Ia un jeleu în formă de vierme și împinge-l în tub! Fă-o cu mare atenție! Apoi pune la loc capacul! Asta o să-l trezească de dimineață! Era să-mi uit jeleurile în formă de viermi! Thomas! Și tu ești aici, ce coincidență! Spor l-a spălat pe dinți! Ce-i drept, am dinții cam murdari! M-ar ajuta niște pastă? Dar Thomas habar nu are că va avea parte de o surpriză! Ce? Ăla e cumva? Avem baia infestată! Ce mult îmi plac spaghetele! Pot să stau lângă tine, Thomas? Chiar trebuie să scot sunetul ăla? Gata cu mâncatul în liniște! Auleu, chiar trebuie să facă zgomotul ăsta? Mi se face greață! N-are deloc maniere! Ce grețos! Scuze! Bun așa! Fata asta a fost cumva crescută de lupi? O să mut ăsta mai încolo! Ah, scuze! Era să-mi uit doza de suc! Ce lipicioasă e! O să aștept până termină! Ah! Ce mai faci? Acum e șansa mea! Ups! Hei, ți-a căzut cartea! Cum te-a căzut? Și eu pot să fiu nepoliticos la masă? Sper că-ți plac gogoșile umplute cu sos iute! Pare a fi jeleu, nu-i așa? Salvat cartea! Stai să vezi ce bune sunt gogoșile! Nu trebuie să mă rogi prea mult!
urgent nevoie de apă! De fapt, am nevoie de o tonă de apă! Nimic nu se compară cu un prânz urmat de un spectacol! Mă omoară suspansul ăsta! S-a terminat deja? Eu nu beau atât de repede ca tine! Sau poate că da! Fraiero! Dacă zici tu! Bun, cine aduce încă două doze? Foarfeca ta e hârtia! Stai! Aduci și popcorn? Mersi mult! Aduci popcorn? Crede că face pe șefa cu mine? Mai avem doze de suc? Nu mi-ar strica un pic de zahăr? O să iau rapid o gură! Cheiță, idiotă! Mi-a venit o idee perfectă de farsă! Primul pas este să ridici cheița folosind o lingură! Nu o ridica de tot, doar puțin! Folosește altă doză și suprapune-le cheițele ca în imagine! Și acum așteptăm să explodeze! Gata, Naomi! Ți-am adus o doză rece ca gheața! Mulțumesc! Noi? Și nu e nevoie decât să tragă de ea! Wow! Ce explozie de suc! Nu știam că o să mă lovească pe mine! Ești bine? Farsa asta a avut efectul contrar! Cum am fost așa de idiot? Măcar eu mi-am primit doza! Ah, și tu ești fraierul, apropo? Dacă zici tu! Dăm filmul înapoi sau nu? Oh, haide! Hei, Naomi! Mănânci cereale la micul dejun, ha? Hei! Ce e? E al meu! Bine! Mâncarea câinelui s-a împrăștiat peste tot! O să fac eu curat! Ce seamănă cerealele astea cu hrana pentru câine? Sunt aproape identice! Ia să vedem! Bingo! Ce urât miroase! Îmbol cu tine! Par a fi cereale, nu-i așa? Acum să revin la micul dejun! Dar nu cumva să le încurc! Să nu uit de lapte! Întorn puțin mie și puțin ție! Ce grețos! Micul dejun e servit! Ți-am pus cerealele într-un bol, Naomi! Mult mai bine! Biluțe de ciocolată preferatele tale! Mersi, Thomas! Sper să le poți mânca! Ce-s astea? Astea nu-s cu ciocolată, nu-i așa? Trebuie să mă duc la baie! Îmi place să gătesc pe o suprafață curată și cuptorul e încins bine! Hai să vedem cum au ieșit brioșele astea! Miros fantastic! Brioșele cu afine sunt cele mai bune! Ah! Bună! Ce faci? Stai! Vrei să guști din brioșele mele? Nu vrei? Ai preferat să mănânci gunoiul ăsta? Ce-i în punga asta mai exact? Suc plin de zahăr? O brioșă veche de ciocolată? E îngrozitoare! De ce mă mai chinui? E timpul să fiu apreciată în casa asta? Se deschide la fund, nu-i așa? Pentru această rețetă unică am nevoie doar de făină! Ar trebui să ajungă, nu-i așa?
Vine, poartă-te normal! Pa! Vrei să guști? Ah, n-aș putea! Și acum vezi exact de ce! Naomi, ce-ai făcut? Trebuia să fi gustat o brioșă, Thomas! Trebuie să pun făină pe lista de cumpărături! Ah, de două ori într-o săptămână! Detenția e cea mai nașpa! Mă rog, să-i dăm drumul! Grozav! În față și central! Ca și cum nu aș avea nimic mai bun de făcut! Chiar și profesorul pare plictisit! Pot să rezolv asta! Privește! E o glumă de bun gust! Să înceapă spectacolul! E timpul pentru selfie! Hashtag limbă lungă! Ce? Detenția nu e pentru selfie-uri! Nu te supăra, Mindy! Poți să te ridici în picioare? Așa cum am bănuit! Știi regulile! Fără cercei în limbă! Ah! Scoate chestia aia! Tocmai ți-am tras? O, Doamne! Frate! Pa, am șters-o de aici! Hiu! De ce țin o limbă? Oh, ce fericire! N-am chef de așa ceva! Ăla a fost profesorul? Mindy! Ce? Profesorul tocmai a plecat! A dispărut! Cea mai tare veste! Plecăm? Eu zic să mergem la film! Oh, nu! Ce? Scuze, am fost la toaletă! În fine, am fost atât de aproape și totuși atât de departe! După cum vedem în capitolul 12, personajul principal este confuz! Exact! Și apoi... Oh, o clipă, elevi! Ce-a spus? A plecat? Nu-l văd nicăieri! Se pare că suntem iar singuri! Hei, uite care e planul! Ai înțeles? Să mergem! Am găsit firele! Să vedem! Ce zici de acesta? Să înceapă distracția! E gata, Justin? Ok, hai să facem niște pagube! E destul de confortabil aici sus! Mă poți vedea? Scuze, elevi! Ce se întâmplă? Alo! E atât de întuneric! E atât de înfiorător! Ce se întâmplă aici? Nu! Nu azi! Fantomă! Vreau să trăiesc! A plecat? Aș fi vrut să-i văd fața! A fost genial sau ce? Încă mai putem prinde filmul ăla! Ai citit capitolul 2? Pentru că e o nebunie! Creierul meu are nevoie de o pauză de gustări! Ai gustări? Atunci permitem să mă alătur și eu petrecerii! Asta e tot ce am? Hei, pot? Oh, vrei una? Poftim! Ce bune sunt astea! E timpul pentru gustarea numărul 2! Nu mai sunt? Mă rog! Hei, îl mănânci pe ăla? Pentru că mi-e foarte foame! Mărul meu? Ok, sigur! Poftim! Wow, mersi! E proaspăt! Bine că am adus-o pe asta! Gata! Următoarea! A spus următoarea? Exact! Le ador pe astea! Nu mănâncă toată mâncarea! Măcar nu l-a văzut pe ăsta încă! Pentru că mi l-ar fi furat! Dacă nu ar fi deghizat! Da, știu ce să fac! Am nevoie de o sticlă de lipici goală! Vezi? E ok să torni în ea lapte! Nimeni nu va ști niciodată! Super! Acum e gata! O să fie uimitor! Cereale cu ciocolată? Dă-mi-le!
Ești sigur? Pentru că mie îmi plac lipici. Nu se poate! E nebună! Nebună după cereale, adică? Mi-am adus lingura mare. O să vomit! Ești sigur că nu vrei și tu? Clar nu, mănâncă-le tu! Dacă insiști, mai multe pentru mine! Poate ar trebui să merg la un doctor! Stai, cum ai făcut asta? Adaugă cinciul! Cinciul? Oh, ăsta e numărul 7! Am făcut ultima parte? Stai puțin! E ceea ce cred eu că e? Își fac copiuțe? Ar trebui să le dau o lecție! Aștept până pleacă! Hei, ăia sunt blugi? Am o idee genială! Cât de mică pot să fac chestia asta? Așa! Nimeni nu va bănui nimic! Aha, am reușit! Perfecțiune! Nu se uită nimeni, nu? Pentru că am nevoie de niște răspunsuri. A dispărut copiuța! Cât de mică am împădurit-o! Trebuie să fie aici! Aha! Pe asta o cauți? Acum e a mea! Ce? O, nu! O să iau eu? Nu cred! Ești pe cont propriu! Mi-era teamă de asta! Dacă aș fi studiat... Ce bună e cartea asta! Nu mă pot opri din citit! A ce miroase? Miroase urât! Stai! Ce ți-a târnă la spate? Vai, ce grețos! Cum adică? Ce-am la spate? Nu, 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 nu! Îmi vine să vomit! Ia-o de aici! Ce repede poate să fugă! Ce-am mai păgălit-o! Sunt genială! Ia să vedem! Vreau o gustare! Ce-i asta? Văd că cineva a lăsat o ciocolată pe masă! Super! Ciocolata asta e delicioasă! Da, așa am auzit și eu! O vreau eu! Nu, e a mea! Dă-o încoace! Eu am găsit-o prima! E a mea! Am luat-o! Ne vedem mai încolo! Nu-mi vine să cred că mi-a luat-o! Dacă aș înlocui ciocolata cu castravetele ăsta murat? Da! Cred că mi-a venit o idee de farsă! O să bag bețișorul ăsta de înghețată în castravete și apoi o să înmoi castravetele murate în ciocolata asta topită! Trebuie să-l acopăr bine ca să fie deghizat! Așa! Acum o să presar niște bomboane colorate pe deasupra! Gata! Și arată chiar bine! Vine înapoi! Hei, ce ai acolo? Îmi dai și mie una? Nu cred, gustările astea sunt doar pentru mine! Degeaba mă rogi! Ok, bine, ia una dacă insiști! Wow, arată delicios! Stai puțin, e ceva ciudat! E un castravete murat! A păcălit-o! Oare cât de rău e la gust? Ia să văd! Au făcut o greșeală uriașă! Mai am puțin și trec de nivelul ăsta! Hei, ce faci cu laptopul meu? Dă-mi-l înapoi, acum! Uite, vezi? Mi-am scris și numele pe el, e al meu! Nu-ți place să împarți? Da, păi tu strici tot ce atingi, așa că nu mai pune mâna pe lucrurile mele! Mi-ai stricat tot cheful! Uite! Lasă că învăț eu, minte! Am nevoie de o foaie de hârtie și de un pistol cu lipici fierbinte galben! Și acum o să pun un pahar în lipici și o să-l las la uscat! Gata, s-a uscat și îl pot folosi pentru a face o farsă! Așa, o să-l pun peste prețiosul laptop! Vine înapoi! Nu! Laptopul meu! S-a vărsat suc pe el! Ce facem? Ce pot să fac? Ok, poate pot să-l șterg cu un șervețel! Stai puțin! Ce-i asta? Nu e un pahar de suc vărsat? Nici măcar nu e lichid! Serios? Nu-mi vine să cred că m-ai păcălit cu așa ceva! E una dintre cele mai reușite farse marcă proprie, părerea mea! Ce tare a fost! A funcționat perfect! Am râs atât de mult la faza aia din episod! Și eu! A fost atât de amuzant! Hei! Îmi dai și mie o gură? Sigur, poftim! A fost delicios! Ok, trebuie să plec! Ce naiba, l-a băut pe tot! Asta e!
Ce tare e clipul ăsta de pe TikTok! Hei, îmi dai și mie o gură din sucul tău? Păi da, bine. Serios? Iar? Mi-a băut tot sucul! Mersi mult! Oh. Wow, ce vreme perfect avem azi! Hei, dă-mi și mie puțin suc! Poftim? Nu, nu vreau! Hei! Nu-mi vine să cred că ai făcut asta! Ah, e îngrozit! Ia stai puțin! Cred că tocmai mi-a venit o idee genială! O să am nevoie de niște bomboane mentolate! Și de niște ață dentară! Nu prea multă, bucățica asta ajunge! O să o bag în ac! Așa, și o să o bag prin bomboana mentolată! Perfect! Apoi trec la pașii următori! Am pregătit o sticlă de suc! O să suspend bomboana mentolată de gura sticlei, având capacul pus! Perfect! Ține pe loc bomboana! Hei, ce faci? Oh, ce bine arată sucul ăla! Și mi-e cam sete! A, asta? Vrei și tu? Poftim! Super, mersi! Da, a explodat ca un vulcan dulce! Ce s-a întâmplat? Ha, ești plină de suc! Nu-mi vine să cred că mi-ai făcut asta! Asta o să învețe minte! Vai de mine, vai de mine, ce înfricoșător e! Hei, la ce te uiți? Ah, un film de groază! Gata, acum e mai bine! Ce naiba? Vreau să văd filmul ăsta! Serios? Schimbă canalul! E o tâmpenie și e în reluare! Am spus că vreau să văd filmul ăsta! Ce naiba? De ce tot dai pe reluarea asta? De aia, pentru că m-am așezat prima pe canapea! Ah, mi s-a terminat sucul! O să mai aduc o sticlă! Stai! O să iau și telecomanda! Serios? Nu lua și telecomanda? Nu-mi vine să cred că nu mă lasă să mă uit la altceva! Chiar dacă a plecat din cameră, o să-i mănânc popcornul atunci! De fapt... cred că ar trebui să-i fac o farsă! Ok, trebuie să mut masa asta de aici și o să o înlocuiesc cu două capre și niște carton! Apoi o să decupez un cerc în mijloc! Ok, acum o să acopăr cartonul cu față de masă! Așa nu se mai vede gaura! O să decupez materialul cu o foarfecă! Și acum am nevoie de bolul ăsta fals de popcorn! Acum o să torn înăuntru popcorn! Oh, ce mult e! Oh, nu, se întoarce! Trebuie să mă așez strategic! Fiu! Așa mai vii de acasă! Mi-era așa de sete! Oh, nu cred! Ce bol uriaș cu popcorn! Ia să gust și eu! Ce naiba e aici? Ia să arunc un ochi! Ah, un cap! Un cap în popcorn! Ha, dacă îi place atât de mult să se sperie, i-am dat o mână de ajutor! Of, ce foame mi-e! Trebuie să găsesc ceva de mâncare! Perfect! Un borcan cu batoane de ciocolată! Ah, oh, nu! Ha, te-ai împiedicat de capcana mea cu fir, fraieră! Au! Ce naiba? O capcană cu fir? Nu-mi vine să cred că a folosit dulciurile pe post de momeală! Știi ce? Cred că trebuie să mă răzbun! Ok, o să întorc farfuria asta de hârtie invers! O să atașez capătul ăsta al firului de centrul farfuriei și apoi o să prind celălalt capăt al firului de una dintre tălpile mele! Apoi am nevoie de momeala dulce! Dacă a funcționat în cazul meu, va funcționa și în cazul ei! Și, ca să verific că funcționează... perfect! Capcana mea e gata! O să mă prefac că sunt atentă la telefon! Oh, dulciuri? Ia să iau și eu un baton! Vai de mine! S-a mișcat cumva? Da, deja a intrat în panică! Poate mi s-a părut! Ai văzut? La ce te referi? Te referi la puterile mele? Fii atentă! Ce vrăjitorie! Am câștigat! Ce petrecere reușită! Te pricep la organizare? Mi-am băut tot sucul! O să mai caut o sticlă! Uite-o! Eram sigură că e pe aici pe undeva! Stai! Ce naiba faci? Ai mâncat tot tortul? Ups! Păi, nu vrei niște sushi în loc de tort? Arată bine, nu crezi? Nu! Sushi nu e la fel de bun ca tortul! Stai! Aia e cumva pastă de wasabi? Dă-o încoace! Of, pare foarte supărată! Bine, măcar că am mâncat niște tort! Ok, am o brioșă! Și o să folosesc vârful ăsta pentru decorat. O să-l prind direct de pasta de wasabi. Așa, apoi bombonele colorate, evident. Bombonelele colorate te păcălesc mereu. Trebuie să recunosc, arată delicios. Wow, nu cred! Mai aveai prăjituri? Da, am făcut brioșe. Nu-i așa că arată bine? Da! Și-mi dai și mie una, da? Asta e cea mai frumoasă! În gură cu tine! Mm.
Uite ce repede fuge spre chiuvetă! Hei, am adus niște gustări! Poftim! Oh, wow! Mersi, ești cea mai tare! Mor de foame! Poftim! Oare cum mănânc atât de repede? E cam înspăimântător! N-o pot lăsa să-mi ceară din punga mea! O să o termine pe toată! Oh, crema de ciocolată! O să mă ajute! Bun! Vino încoace crema de ciocolată! Arăți delicios! O să întind niște cremă pe marginea pungii! Așa, cred că ajunge! O să fie genial! Mmm, ce bune au fost chipsurile alea! Aș mai vrea câteva! Ha, o să iau și câteva chipsuri de la ea! Nu cred! Ia mâna! Ok, bine, m-ai convins! Hai, ia cu încredere! Da, și mai multe chipsuri sunt delicioase! Gustările sărate sunt cele mai bune! Vai de mine, s-a murdărit toată! Stai, ce-am pe față? Și pe mână? E peste tot! Ha, te-am păcălit! Hei, e cremă de ciocolată! Mmm, poftim? Acum își linge mâna! Hei, mai dăm niște chipsuri! Chipsurile merg perfect cu ciocolata! Aoleu, și-a pierdut complet controlul! O să-mi scriu numele pe băutura asta! Așa, acum o să bag în frigider ca să rămână rece! În sfârșit a plecat! Ia să iau băutura! Ce-i asta? O etichetă? De parcă m-ar opri asta! E timpul să-mi astâmpăr setea! Mmm, ce bun e sucul de mere! Ah, delicios! Nu o să afle niciodată că eu i-l-am băut! Aș bea niște suc! Stai puțin! Ce naiba s-a întâmplat? Mi-a băut tot sucul! Ah! O să-mi scriu numele și pe ciocolata asta! Fața supărat o să-i transmită faptul că de data asta vorbesc serios! Gata! Pe asta sigur n-o să o mănânce! Oh! Văd că am mai pus ceva în frigider! Da! E o ciocolată! Chiar credea că o să mă sperii de fața asta supărată? Hei! Ce faci? Nu mi-ai văzut bilețelul? Oh! E groaznică! Nu mai suport! Trebuie neapărat să fac ceva! Mmm, ce mai bagă în frigider de data asta? Hei, ce ai acolo? M-ai auzit? Trebuie să fug! Ce față a făcut? Hei, cine a lăsat aia acolo? Stai puțin, e clar o capcană? Nu sunt așa fraieră să pic în ea! Pot să-ți o fac și eu! De ce nu merge farsa asta? O să meargă pentru mine! Ah, fix în față! Nici măcar nu știe că am fost eu! Pa, pa! Frate, ce suspans! Nu pot să mut privirea! Oh, mi-am mâncat toate floricelele de emoție! Luna încă le are pe ale ei! Pot să iau și eu câteva! Ok, ceva mai multe! Ha? Imposibil să le fi mâncat pe toate! Cutia e golgoluță! Cum te s-a întâmplat asta? Ai ceva de zis, Thomas? Ce? Of, e așa mincinos! Vrea să-mi ia gustările? Nu știe de rezerva mea secretă! Hei, nu știam că aveam de-astea! Mersi! Frate, îmi vine să-l omor! Habar n-o să aibă că sunt aici! Vină la mama! Wow! Asta da mână lungă! Am rămas deja fără Cheetos? E ok! Cred că glumești! Poate că trebuie să-l învăț minte pe Thomas și papilele lui gustative o să o pățească! Ai niște plastilină colorată? Ai nevoie și de o lingură pentru înghețată! După ce iei o cupă zdravănă, pune-o într-un con obișnuit de înghețată și acoperă-o cu niște caramel și bombonele! Mmm, nu regret nimic! Aș mai fi mâncat una! O iau eu! Mersi frumos! De ce nu e rece? Asta nu e înghețată! Ce naiba e chestia asta? Trebuie să scap de gustul ei!
E doar a ta! Ia uite ce manicură nouă am! Wow! Meniurile voastre, doamnelor! Ce pot să vă aduc? Doamnelor! Ahem! Alo! O să vorbesc mai tare! Ce vreți să comandați? Of, urăsc jobul ăsta stupid! Poate că o să mă ascultați acum! O să mor dacă nu comandați! Da, clar mor! Nu că i-ar păsa cuiva! Bine, renunț! N-ai mai auzit de spațiu personal? Îmi spuneți odată ce comandați? Vreți cafea? Excelentă alegere! Ar trebui să le dau o lecție! Oh, da! Ai un prosop mic ca ăsta? Împăturește-l în 3 secțiuni, apoi iar în direcția cealaltă! Acum adună toate colțurile în centru! Acum are dimensiunea perfectă ca să încapă aici! Vezi să fie nete de partea de sus? La te, cineva? Pune și niște scurțișoară! Acum chiar arată spumă? Pune-o pe o farfuriuță și ești gata! Încă pălăvrăgiți, nu? Cafeaua ta? Vai! Abia pot să țin chestia asta? Fețele voastre erau mortale! Ar trebui să fie amuzant? Mai bine stăteam acasă! Câte episoade am văzut? Mă rog, e sâmbătă! Bună, Thomas! Ce vei acolo? Nu știi să citești, prietene? Luna, vezi? Scuze! Și alea sunt chipsurile mele nou-nouțe? N-am văzut! Cât e ceasul? Întâlnirea mea cu Tina! Am vreo 10 minute! Trebuie să mă pregătesc! Nu se poate! Mi-a folosit și perna! Dar a lăsat ceva de-al lui! Îndrăznesc? Oh, sigur că da! Să înceapă farsa! Ai nevoie de o sticlă de suc aceasta! Deschide-o și toarnă puțin! Dacă e transparent, pune niște colorant alimentar albastru! Vezi să se amestece! Când e gata, toarnă-l înapoi în sticlă! Cine o să bea asta, o să aibă o surpriză colorată! Pare obișnuit, nu? Sper că încă e sete lui Thomas! Nu m-am îmbrăcat niciodată așa repede! Sunt gata, iubii! Pot să iau o guriță? Da, bea-l pe tot! Ah, mult mai bine! Deci, cum arăt Luna? Ai ceva acolo! Ce? Ăia sunt dinții mei? De ce sunt toți albaștri? Ai vrut ceva de băut? Frate, m-am trezit înfometat! Cerealele astea sunt perfecte! Luna? Oare de ce râde? Un alt clip, a? Trebuie să râd așa zgomotos? Mă rog! Vorbește la telefon acum! Zici că mi-i împunge timpanele! Oh, nu! Nu scrisul mesajelor! Orice în afară de păcănitul ăla! Nu știu cât mai rezist! Aaaa! Frate, n-o pot lăsa să scape așa! Ah, mi-a sosit mâncarea! Mâncarea ta? Era cât pe ce? Telefonul ei are aceeași culoare cu bomboanele alea! Simt cum vine o farsă! Ia niște bomboane și topește-le așa! Toarnă crema într-o husă de telefon goală! Vezi să aibă deja o folie pusă! Când e gata, pune chestia aia în frigider! Apoi vei putea să o scoți! Și pune-i peste o poză cu un ecran de telefon! Pregătiți pentru distracție? Vine! Pizza asta miroase divin! Hei, cred că mi s-a blocat telefonul!
masă să scriu sau să fac nimic. Nu se schimbă, vezi? Ce ciudat! Dar știi ce l-ar repara? Dacă mușc din el! E delicios! A luat o razna! Poftim! Adică nu mai pot scrie mesaje? Nu, nu plânge! Îl am pe cel adevărat aici! Asemănarea e uluitoare! Ești bolnav la cap, știai? Nevoie de creier! Creier în apropiere! Zombie intră! Găsește creier! Zombie înăuntru! Unde creier? Ah, ador când îl refuză pentru prima dată! Creier găsit! Trebuie să iau creier! Cartea asta mă fascinează de fiecare dată! Creier! Vai de mine! Jared, m-ai speriat groaznic! Zombie speriat, Lizzie! Timp pentru selfie! Lizzie și zombie, cei mai buni prieteni! Asta merge în album de zombie cu alte poze! Zombie gătește mâncare! Zombie bun bucătar! Ochi dă gust bun la mâncare! Vai de mine, Jared! Uite ce-am primit! E o invitație la o petrecere estivală pentru gurmanzi! Ura! O să fie super! Oh, zombie foarte entuziasmat! Zombie nu mai trebuie să gătească acum! Zombie merge la petrecere! Ce face Lizzie? Lizzie pregătește pentru petrecere? Abia aștept! Trebuie să mă asigur că machiajul meu e perfect! Zombie pregătește și el de petrecere! Zombie moaie pudră! Acum zombie dă așa pe față! Zombie se simte frumușel acum! Care e pasul următor? Am păstrat paleta asta cu farduri de ochi pentru o ocazie specială! E necesar niște roz pentru o petrecere estivală, chiar în colțuri! Oh, zombie vede! Trebuie să pună chestie pe pleoapă! Asta pare culoare bună de zombie! Roz e gata pentru ochi de zombie acum! Ajunge! Acum pentru al doilea ochi de zombie! Asta e nuanța mea preferată de ruj! Zombie are și el buze! Nevoie de ruj pentru zombie! Căpșuna face culoare de buze pentru zombie! Scârboasă! Acum pentru buze de zombie! E bine! Zombie strivește în vas! Stai! Zombie nu gătește asta! Și apoi, evident, peruca mea roz ca să finalizez acest look! Unde găsește zombie perucă? Aici era! E timpul pentru zombie să pună perucă de zombie! Zombie se simte frumușel cu păr lung! Ăsta e cel mai bun look de zombie! Zombie tare mândru! Rochia asta roșie? Nu, nu am chef de ea! Zombie place roșu, seamănă cu creier! Zombie nu place rochia asta pe zombie! Da, asta e clar ținuta potrivită pentru o petrecere estivală! O să fie super! Trebuie să mă schimb! Zombie, țac! Bun, Jared, ești gata să mergem? Zombie gata pentru petrecere estivală! Îți place noul look de zombie? Da, sigur! Să mergem, nu vreau să întârzi! Bună, Jared! Scuze că am întârziat la cină! E ok, zombie comandă mâncare pentru Lizzie! Mersi! Arată delicios! Chiar e delicios! Îmi place la nebunie! Se pare că mă sună cineva! Hei, ce mai faci? Nu se poate! Acum Lizzie vorbește la telefon în loc de zombie! Uite, zombie Lizzie! Zombie nu poate să creadă! Poate zombie nevoie de prietena nouă! Oh, zombie place zombie! Zombie glisează la dreapta pe zombie! Oh, zombie place păr de zombie! Zombie glisează la dreapta! Scârbos! Zombie nu place! Zombie urăște! Zombie glisează spre stânga! Ajunge timp pe telefon pentru zombie! Nu se poate! Ți-am zis că o să se întâmple asta, nu-i așa? Și aveam dreptate! Trebuia să mă asculți! Zombie plictisit! Zombie miroase trandafir! Pare ok pentru zombie! Zombie gustă! Gust rău! Oh, zombie place piper negru! Bun să condimenteze mâncarea lui zombie! Achiu! Auci! Zombie nu place să strănute! Fete frumoase! Zombie aranjează părul! Arată super! Bună! Zombie vrea să fie prieteni! Achiu! Ochi de zombie căzut! Zombie găsit! Fără grijă! Zombie pune la loc!
Merge bine ochi de zombi? Hei, fetele plecat! Of, zombi are ghinion! Lizzie încă mănâncă desert cumpărat de zombi! Pe cuvânt! Asta ți-am zis și eu, serios! Ha? Zombi are idee nouă! Maioneză pe masa lui zombi! Zombi dă o lecție lui Lizzie! Maioneza intră în desertul lui Lizzie cumpărat de zombi! Zombi adaugă bombonele ca să nu observe Lizzie maioneză! Acum zombi așteaptă să guste Lizzie desert cumpărat de zombi! Lizzie bagă lingură în maioneza lui zombi! Acum Lizzie bagă în gură! Lizzie fuge de la masa lui zombi așa de repede! Zombi cel mai tare la farse! Lizzie merită farsa lui zombi! Zombi mănâncă acum! Seamănă cu creier! Nu gust de creier! Vai de mine, filmul ăsta e atât de intens! Zombi venit înapoi cu gustări! Ce arată zombi? Jared, șt! Încerc să văd filmul! Zombi mănâncă gustări acum! Zombi place gustări! Ce naiba are tipul ăsta? Fă ceva! Frate, termină! Care-i problema ta? Problema lui zombi? Problema lui zombi? Zombi! Zombi! Hai să ștergem de aici! Jared, de ce-a făcut asta? E ok, ei nu deranjează pe zombi sau Lizzie. Ce e zgomotul ăla? Zombi nevoie de gustare chiar acum! Serios! Haide măi, Jared, lasă-mă să te ajut! Uite, pune-l peste aici și apoi bagă paiul așa! Acum cartofii prăjiți, varsă-i aici! Poftim, acum poți să-ți mănânci gustările! Wow, Lizzie are creier mare, mult mai deșteaptă ca zombi! Zombi mănâncă gustare acum! Zombi foame, acum zombi bea suc! Zombi sete! Jared, ești ridicol! Zombi aici acum! Ah, bună! La tip, Jared, tocmai am turnat ceaiul! Zombi adoră sushi, textură ca de creier, dar zombi nu folosește bețișoare. Ah, nu e așa de greu, uite, ține-l așa, vezi? Oh! Zombi e marsă! Jared, haide măi, fii serios, încercăm să mâncăm sushi aici. Bun, am rola maki și niște sos de soia, ce deliciu! Ha? Jared, ce naiba faci? Oh, dinții tăi mă scârbesc, poate că ar trebui să-i speli și tu din când în când. Să spăl dinți de zombi? Dacă așa zice Lizzie, zombi are periuță și pastă de dinți. Ah, o să faci chiar aici. Wow, ok. Zombi nevoie de ceai ca să clătească dinții. Gata, zombi arată lui Lizzie dinții curați de zombi. Vai de mine, sunt încă atât de scârpoși. Se pare că n-ai ce să faci. Zombi are idee mai bună, zombi nevoie de chelner. Da, ce pot să vă aduc, domnule? Ah, mai aproape? Ok. Ah, sunteți siguri că vreți? Da, asta vrea zombi. Bun, domnule, v-am adus ce mi-ați cerut, poftiți! Asta rezolvă problema cu dinții lui zombi. Zombi are cea mai mare perie de frecat. Poftim? Jared, aia e o perie de curățat toaletele. Zombi nevoie de pastă de dinți. Zombi folosește wasabi. Acum zombi spală pe dinți. În ce m-am băgat aici? Of! Gata, zombi termina de spălat dinți de zombi. Dinți de zombi curați acum. Oh, sushi! Zombi adoră sushi. Zombi trebuie să scrie pe caiet. Zombi face tema cu Lizzie. Zombi urăște tema, nu e distractivă. Așa, aproape mi-am terminat exercițiile de mate. Stai, nu știu răspunsul aici. A, stai, bucata asta de conopită mă poate ajuta. O pauză de ronțăit e fix ce-mi trebuie ca să mă pot concentra iar. Stai, a, logic, ăsta e răspunsul. Zombi are și el gustare. Gustare de zombi ajută creier. Zombi rezolvă și el exercițiul de mate ca Lizzie. Zombi ia 10 la temă. Zombi foarte deștept. Oh, Jared, scumpule, răspunsul ăla nu e corect. Poftim, de ce nu guși și tu puțin? O să te ajute. Scârbos, zombi urăște conopida. Stai puțin, știu ce pot să fac. Am un castron cu apă și niște colorant alimentar roșu. O să pun câteva picături în apă. Cred că sunt suficiente. Trebuie să amestec nițel. Acum e gata. Bun, conopido, e timpul să faci băiță. Intră, acum stai o vreme acolo. Ok, în timp ce faci tu asta, eu o să pregătesc un borcan în care bag conopida.
Poftim, Jared, ți-am pregătit ceva. Lizzie a adus lui Zombie creier. Creier e mâncarea lui Zombie preferată. Normal, sper să-ți placă. Creier e cea mai bună mâncare din lume. Ah, Zombie știe răspunsul la exercițiul de mate. Răspunsul e 6. Da, bravo, Jared, e corect. Sunt atât de mândră de tine. Gustările fac pe Zombie și Lizzie mai deștepți. Ia mai mult creier. Și am zis, nu se poate, dar apoi mi-am dat seama că glumea. Ea chiar vorbește la telefon? Luna? Vorbesc la telefon, doamne! Nu scapă ea ușor! Ești lipită de telefonul tău și acum ești lipită și de masă! Epic! Să mă întorc acolo sus! Hei! Ce e? Încă un minut! Ia masa cu ea! Și prânzul nostru! Ah, uite ce dezastru cumplit! Ah, e așa de jenant! Să te înveți minte să nu mai stai la telefon! Bună treabă, Lizzie! Te afli la conducere! Ciocolata dublă e ce trebuie! Cine are nevoie de o lingură, nu? De fapt, asta arată ca ceva destul de cunoscut! E timpul pentru farse! Care-i chestia care scârbește pe toată lumea? Caca făcut de animalul tău, evident! Uite ce ai făcut, micuțule! Ai o litieră cu un motiv! Scena e pregătită! Ce s-a întâmplat? Ești ok? Vezi asta? Of! Cred că o să vomit! Hai să curățăm! Of, se mai întâmplă accidente! Ia-l pe ăsta! Clar e scârbos, nu? Bucata asta e imensă! Ce bun! Luna, mănânci caca? Nu pot să mă uit, să nu vomit! O, doamne, de ce faci asta? Ah, locul preferat al oricărui mâncăcios, supermarketul! Cum decidem ce să luăm? Am o listă! Ah, se poate să mă fi luat valul! Hai să ne împărțim treaba! Bine! Unde e laptele? Ah, scuze! Brânză, lapte, ouă... Vai! Sunt împiedicată! Nu s-a vărsat nimic, nu? Stai puțin! Am o idee! Încă niște chestii aici! Ce-a mai rămas? Cereale pentru micul dejun? Pe care să le iau? Ale arată bine! Ești sigură, micuțo? Știi că vrei ciocolată? Te rog, nu mă răni! Mai am atâtea motive de trăit! Luna! Cum de-mi știi numele? Tu ești Lizzie? Vrei să ne jucăm? Se face! Chiar a picat în plasă, ha? Surpriză! Ce s-a întâmplat? Am speriat-o de moarte? La țintă! A fost prea simplu! Lizzie? Bravo, fetelor! Luna e la conducere! Să împarți mâncarea e o scuză grozavă pentru o conversație bună! Oh, mișto! Hei, vezi cum ții chestia aia? Oh, nu! Feriți-vă și ascundeți-vă! Sosesc stropii de înghețată! Uf! Luna! Uite ce ai făcut! Scuze, vorbesc cu mâinile! S-a zis cu ținuta mea nouă! Cred că aș putea să o curăț!
Sau aș putea să mă distrez nițel mai întâi. Iau un săpun și pune-l pe un bețișor de înghețată. Topește niște bănuți de ciocolată. Apoi treci la înmuiat. Vei să fie toată acoperită? Pare reală, nu? A, Luna? Care-o fi care? Nici nu-mi dau seama. Poftim, dragă! Mersi! Ce aromă e asta? Bleah! E oribilă! Of, dispar de pe limba mea! A fost haios! A mea e reală, totuși! Și sunt la egalitate! A sosit prânzul! Tăiței? Arată bine! Un pic uscați! îmi dai ketchup-ul? Mersi! Doar ca să fiu sigură! Nici o farsă aici! E super sete azi! Perfect! Fără trucuri, da? N-aș îndrăzni! Sau poate că da? Auleu! Am un geyser de carton aici! Chestia asta nu se mai termină! Abia mai pot respira! Of! Tu ai făcut-o? N-a ieșit prea bine! Dar i-a adus Lunei un alt punct! Ura! Curățenia e mai bună când poți dansa! ziua de curățenie! Lizzie nu e deloc atentă! Am îmbătrânit 10 ani! Of! Așa! Luna? Mi se pare că aud chestii! Tot neatentă? Perfect! Acum e șansa mea! E aici? Sunt așa agitată! E perfect! Întâi golește recipientul, apoi umple-l cu niște colă albastră! Pare delicioasă, nu? Să începem curățenia! Stai! O aud pe Luna? Acum e momentul! Rapid! E dubios de liniște acolo? E timpul să fac! Încetişor! Nici nu mă vede! Bau! Lizzie? Știi că aia e o travă, nu? E soluție de curățat geamurile! Sigur o să fiu bine! E doar cola, vezi? Și iar mai păcălit! Of! Da! Ți-am făcut-o! E 3-3! Și egalitate, doamnelor și domnilor! Prietenii care fac farse împreună rămân împreună! Cine ar fi zis că ora de gătit poate fi atât de plictisitoare? Vrea cineva să răspundă la întrebarea asta? Eu? Pot face o încercare, presupun? Repede! Acum am șansa perfectă pentru o farsă! Kevin o să creadă că a făcut pe el! Se pare că farsoarea asta va simți pe propria piele cum e să fii victima unei farse! Ce? Bum! Ți s-a umplut fața de făină! Ce farsă clasică! Stai puțin, cum a ajuns asta aici? Asta ar trebui să te învețe minte, Eva! Ai fost victima unei farse! Sper că ți-e foame, pentru că ți-am pregătit și mai multe farse alimentare! Discutați cele mai noi bârfe la prânz? Sucul ăsta e fix ce trebuie! Deja trebuie să-mi umplu iar paharul! Știi cu ce seamănă ăsta? Cu domnul arătător! Wow! Te gândești la același lucru ca și mine?
Înainte să se întoarcă Lily, transformă-ți farfuria cu mâncare într-o scenă sângeroasă. Perfect! Și acțiune! Lily, am pățit un accident îngrozitor! Mi-am tăiat degetul! Vai de mine! Să sune cineva la salvare! Îți vine să crezi că mi-am tăiat tot degetul? Și în continuare mi-e atât de foame! Te-am păcălit! E doar ketchup, prostuțo! De ce faci așa ceva? Eva, ai probleme mari! Se pare că acum suntem la egalitate! Ne vedem în curând, micuțelor! E ceva bun pe aici? Ce-i asta? Ce lacomă e Lily! Și regulile sunt făcute pentru a fi încălcate! Se întoarce! Cine a pus mâna pe desertul meu? Of! Eva! Vrea să-mi guste desertul? Bine! Hai să facem brioșele astea mai puțin apetisante! Dacă strângi bine în palmă o brioșă, va ajunge să arate mult mai puțin comestibilă. Dar ăsta nu are ce căuta pe o farfurie! La baie cu el! Mă vede cineva? Farsa asta miroase uimitor! O să-l pun fix aici! Stai acolo! Nimeni altcineva nu mănâncă mâncarea! Și eu nici măcar nu am câine! Ce fraier, nu-i așa? Hai că te sun înapoi! Lily! Ce? Știi cine a făcut asta? Nu e mare lucru, ok? Are gust de ciocolată! Ai înnebunit complet! Și brioșele de cacao o pun pe Lily în fruntea clasamentului! Balonul ăsta o să arate ca o pisică într-o clipă! Îl mai învârt odată? Hei! Ah! Salutare! Tu de unde ai apărut? Ce ocazie bună pentru o farsă! Chiar arată ca un hot dog, nu-i așa? Mai ales când e acoperit de ketchup! Nu uita de muștar! Ce platou! Lily va avea parte de o gustare delicioasă! Hei, Lily! Am făcut niște hot dogi zemoși! Aroma lor îți explodează în gură! Miroase extraordinar! Asta da explozie! Eva! A fost cu adevărat uimitor! Sper că petele astea ies la spălat! Eva tocmai a transformat scorul în 2-2! Ah, ce cald e azi afară! Poți să-mi dai pălăria? Ok! Ia să vedem! Uite-o aici! Ia o porție de umbră! Ce foame mi-e! Vrei să-mi aduci muștarul? Ok, Eva! Mersi! Cu plăcere! Lily? Ce e? Ketchup, te rog! Of! Ok! Ce sunt eu, servitoarea ei? E pe aici, pe undeva! Ia stai așa! Poate că e timpul pentru o mică farsă! Oh, da! Vezi sticla asta obișnuită de ketchup? Hai să turnăm în ea puțin bicarbonat de sodiu, ce zici? Repede, să pun capacul la loc! Asta așteptai? În sfârșit, mi se răcește hot dog-ul! Ketchup-ul ăsta are voință proprie! Uite cum zboară!
și nici măcar n-a terminat! Lily, ai dus războiul farselor la următorul nivel! Știi o combinație mai reușită decât chipsuri plus o carte bună? Cu cât citești mai mult, cu atât ronței mai mult! Ah, mi s-a făcut somn de la atât amestecat! Ia să-mi odihnesc puțin ochii! În regulă, curățenia e aproape gata! Lily a făcut peste tot firimituri de chipsuri! Ce neglijentă e! Dar poate că pot folosi asta la ceva! Vezi cutia asta de chipsuri? Nu mai e goală! Câh, ce scârbos! Aș face bine să-i ascund puțin! Acum să-i pun la loc! Ce? Bună, cred că am adormit puțin! Și mai am câteva resturi? Exact! Vai de mine! Ce coșmar! Cum au ajuns păianjenii ăștia aici? Asta primești ca pedeapsă pentru dezastrul ăsta! Și acum fetele sunt la egalitate! Scuze, mersi! Nu e deloc corect! Eva nu s-a trezit încă, nu-i așa? Ai fost prea îngeată! Incredibil! Mă răzbun eu pe ea! Eva se crede șmecheră? Ia să vedem dacă o să-i placă asta! Repede până nu vine! Sigur o să o trezească dușul de dimineață! Mai întâi deschide capul de duș, apoi umple-l cu ketchup! E atât de simplu! Perfect! Aoleu! Ce faci în baie? Spor la duș! Ca de obicei, baia e toată mea! Și aveam mare nevoie de un duș fierbinte? Ah, așa mai vii de acasă! Poftim? Îmi curge sânge de undeva? Ce mi se întâmplă? Vai de mine! Da! Această farsă de zile mari a dus un punct lui Lily! Și e din nou în frunte! În regulă, fetelor, mai aveți de făcut un singur lucru! Nu, nu să vă luptați până la moarte! Sunteți prieteni, ați uitat? Ah, așa e mult mai bine! Pe bune, iar e luni, dar hei, ce bine arăt! Salutare, domnule Periuță! Nu se poate! Nu mai e nimic aici? Clasic! Ce mai pot stoarce de aici? Haide, trebuie să mai fie ceva rămas! Ah, am nevoie doar de puțin! Of! Trebuie să-i dau o lecție colegei de cameră! De ce să ia ultima picătură de pastă de dinți? Vezi tubul ăsta de pastă? Taie-i capătul! Acum îl poți umple cu orice! Chiar și cu cremă lipicioasă de alune! Oh, da! După ce ai terminat, pune niște hârtie cerată pe deschizătură! Și când e fixă, dă peste cu un fier de călcat încins! Pare ca nou, nu-i așa? Se pare că Emma are o dimineață bună! De ce urăsc oamenii ziua de luni? Acum, unde-i pasta? Pe asta o căutai? Fraiero! Trebuie să o aud! Opa! Nici nu se uită! Pasta asta de dinți are gust de... ciocolată? Ce? A mers? Lara!
Trebuie să o încetinesc. Wow! Uf! O să mă răzbun pe ea pentru asta. Chestia asta are un gust bun, totuși. A cam nimerit-o aici. Nimic nu-i mai plăcut ca un moment de liniște. Wow, Emma! Înghețata asta nu arată bine? Ești mai aproape de bucătărie? Hai, măi, Emma! Te rog! Ești așa de drăguță! Ok, fie! O să fiu aici când e gata! Ce leneșă e! Și urăsc să scopesc în chestia asta! Ce caut astea aici? Oare pot să mă distrez nițel? Când bagi bezelele la microunde, poți să faci orice din ele! Chiar și înghețată! Uite ce lipicioase s-au făcut! Scoate toată bucata și rulează-o ca și când ar fi aluat! Când arată așa ca o minge, poți să o pui într-un cornet! Apoi vino cu toppingurile! Cu cât mai multe, cu atât mai bine! Nu uita de bombonele! Pare o înghețată reală, nu-i așa? Wow! Chestia asta e perfectă, nu? E, așa trebuia să fie! Ce fel de înghețată e asta? Ce? Nu-ți plac bezelele? Că ai gura plină! Știam eu că e un gust cunoscut! Dă-mi și mie! Sper că am amestecat-o suficient! Intră acolo! Timpul a expirat! Se pare că prima mea tură e gata! Au ieșit grozav! Trăiască brioșele cu multă ciocolată! Sper că și tura a doua va ieși la fel de bine! Gata? Annie coace iar ceva? Deja îmi lasă gura apă! Ah, fierbinte! Răcește-te! Emma? Ce faci? Nici măcar nu-mi pare rău! O să mai vedem noi! Ia o bucată de bandă dublă adezivă, lipește pe o suprafață plată și scoate-i folia! Pune deasupra vasul cu făină! Acum hai să ne distrăm! Hei, Emma, îmi dai și mie făina? Hei, e lipită! Nu pot să o mișc! Consideră-te dată prin făină! E farsa perfectă! Este peste tot! Arăți ca un monstru din făină! Totul pentru o gură de brioșă, nu? Să-i dea cineva fetei un prosop! Asta ar trebui să te țină departe de bucătăria mea! Cofetarii sunt roi! Simți vreodată că vorbești la pereți? Wow, site-ul ăsta e grozav! Și apoi am scăpat toate cumpărăturile! Hei! Stai o secundă, da? Oh, bună! Serios? S-a zis cu ieșire amuzantă la prânz? Doi tacos, domnișoară? Mulțumesc! O să se răcească! Mi-a venit cea mai tare idee! Mă face să aștept? O să se gândească de două ori data viitoare! Viermii gumați uriași sunt delicioși în tacos, așa-i? Fă-te comod, micuțule! Perfect! Nici n-o să-și dea seama! Se întoarce? Clar da! Pa! Ce bine arată! Și miros și mai bine! Oh, ce-i ăsta? Ah! Chestia asta are un viermi în ea! Te-ai speriat de un mic șeleu, hă? Ți se pare amuzant? O să vomit! Prânzul ăsta e super amuzant până la urmă! Sunt cu un pas mai aproape de a deveni un cofetar profesionist!
să-mi perfecționez tehnica de glazurare. Ce-i cu toate astea? Oh, asta e glazură? O să-mi savurez chipsurile în cealaltă cameră. Și asta pare delicioasă. Da, clar o iau pe aia cu mine. Cât tupeu pe fata asta. Și și-a lăsat toate cumpărăturile. Prostuța! Cineva se va alege cu o gustare. Ai observat că pasta de dinți arată ca glazura? Cel puțin aia albă. Ce bine arată! Dar ce nașpa e la gust! Bleah! Să o întindem, nițel! Nu e așa de fină ca glazura, dar cu puțină răbdare o să arate mai bine, vezi? Totul arată mai bine cu bombonele! Naomi! Ce e? Am făcut un tort doar pentru tine! Wow! Ce drăguț din partea ta! Pun pariu că e delicios! Oh, da! Ce? Ceva e dubios în el! E miros de mentă? Mersi mult! Trebuia să-ți fi văzut fața! Wow! E ceva mai bun ca un cheesecake? Felia asta mare e pentru tine, dragă! Și am furculițe speciale pentru noi! Întâi am luat o bilă de aluat. Apoi am rulat-o așa. Și după ce s-a întins, am pus o furculiță peste. Când s-a întărit, am întors-o. Dar ca să arate mai real, a trebuit să-i dau nuanța aia aurie. Bănuiai că un colorant alimentar arată așa de real? După ce am pictat-o, a fost gata imediat. Seamănă, nu-i așa? Îmi dai furculița aia? Alo, pământul către Emma! Poftim! În sfârșit iau prima gură! Naomi? Ce? Mestec furculița? E comestibilă, vezi? Și delicioasă! Ah, mișto! Ah, mișto! Ah, la naiba! Am uitat ceva! Mă întorc imediat! Oh, acum e momentul! Stai! Are un gust ciudat! Ah, vine înapoi! Ok, mi-am adus și pensula. Acum să-mi aplic masca asta facială. Mască facială? Vai de mine! Ce naiba? M-ai scuipat peste tot! Scuze! Te rog să mă ierți! Bun, acum pot să-mi aranjez părul. Ce naiba am pe uscător? Of, incredibil! În regulă, trebuie să fac ceva apropo de asta. E timpul să fac pe detectivul. O să procedez ca Sherlock Holmes. Ok, o să încep prin a analiza dovezile. Am doar câțiva suspecți. Care dintre amprente se potrivesc? Aha! Da, ea e vinovata! Acum ce ar trebui să fac? Ah, făină! Fix de asta aveam nevoie! O să torn în uscătorul de păr. Ha, o să aibă parte de un șoc! Ok, cred că ajunge. Ups, să nu uit să sting lumina. Așa, o să o învăț eu minte. O să mă ascund în cadă ca să pot urmări ce se întâmplă. O să fie genial! Așa, acum să-mi usuc părul. Ce naiba? Ce se întâmplă? Ce-i asta? Ha, arăți ridicol! Să-ți fie învățare de minte. Asta e cea mai tare farsă pe care am făcut-o vreodată. Da, da, ce amuzantă ești uneori. Vai de mine! Nu-mi vine să cred cât de mult a călătorit pentru a o găsi. Plângi? De ce? Nici măcar nu e o poveste tristă. Nu cred că te-am văzut reacționând vreodată așa la un film. Ce vrei? Sunt emotivă din cauza hormonilor. Of, de ce nu pot deschide ambalajul ăsta?
O să-mi folosesc dinții ca să-l deschid. Nu merge! Vai de mine! Acum plâng și din cauza asta? Ce simpatică și ridicolă ești! Trebuie să-mi fac pedicura cât încă mai ajung la unghii. Oh, nu! E prea târziu! Deja nu le mai pot atinge! Plânci din cauza unei pedicuri! Mi-e foame non-stop! Stai! Nu mi-era deloc poftă de așa ceva! Vreau castraveți murați și frișcă! De ce simt nevoia să pun frișcă peste salam? Ah, de fapt e surprinzător de bun! Dar acum am nevoie și de niște castraveți murați! Nu-i rău! Și ceapa asta? Stai puțin! Am ciocolate și bombonele colorate! O să pun ceapa pe o frigăruie! Acum e timpul să înmoi ceapa în ciocolată! Apoi urmează bombonelele colorate! Așa! Arată chiar bine! E timpul pentru răzbunare! Hei, ți-am adus ceva dulce! Oh, wow, mersi mult! Miroase extraordinar! Căh, vai de mine, ce grețoasă e! Ha, te-am băgălit! Cine plânge acum? Ceapa se potrivește grozav cu ciocolata! Ce naiba e cu tot gunoiul ăsta? Cine lasă coși de pepene așa pe masă? Stai puțin, sunt coși și pe podea? Sunt coși pe jos tocmai până aici! Sunt coși și pe raft? De ce? Ce bun e pepenele ăsta roșu! Oh, sunt plină! Câți pepene ai mâncat? Vreo 5? De ce ai făcut atâta mizerie? Nu vine să cred! Of, cum poate fi atât de dezordonată? Trebuie să fac curățenie! Ups, am lovit sticla asta! Colorant alimentar! Colorant alimentar roșu! Oh, am o idee fantastică! Bun, o să pun puțin peste feliile astea de pepene roșu! Și acum o să-l întind uniform! Se întinde cum trebuie și arată chiar bine! Gata! E timpul să-mi pun planul în aplicare! Hei, ți-am adus restul de pepene roșu! Poate vrei să-l termin? Oh, super! Mersi! Chiar mai voiam! Ce tare! A funcționat perfect! De ce râzi? Stai! De ce sunt roșie toată? Am și gura roșie? Data viitoare, fă cura după tine! Ok, a adormit! O să pun gândacul ăsta fals fix aici! Și apoi o să o trezesc cu pana asta! Nu, pisică-i noroc! Nu m-am mai gândit la... A, e aproape trează! Trebuie să mă ascund! Ce se întâmplă? Vai de mine! Ajutor! E oribil! Ce tare ai țipat! Nu vine să cred că mi-ai făcut asta! Hei, vino să-ți iei sandwich-ul! Poftim! Mersi, arată super! Ia să vedem! Mușcă din el! Ce-i ăla? Un gândac! Un gândac! Ce amuzant! Poftă bună în continuare! Of! Stai puțin, știu ce pot să fac! Așa, am un bol și niște lapte! Perfect! Pasul următor, adaug niște gelatină! Atât ajunge! Și apoi pun și niște colorant alimentar! Un pic de roșu ajunge! Amestec totul și aștept puțin! Acum iau o formă de copt! Forma asta de tort din silicon e perfectă! Dar mai întâi o să pun tarantula asta de plastic! Să turnăm! Fix peste păianjen! Nu se mai vede deloc! La frigider cu tine! Gata! Hei, am făcut un desert interesant! Hai să guști! Voila! Wow! Arată extrem de delicios! Ia să gust! Stai! Ce-i ăsta? Nu! Un păianjen! Are un păianjen uriaș înăuntru! Acum cine-i speriată de insecte din plastic? Tu! A meritat complet efortul!
Și apoi el a început să plângă. Serios? Nu pot să cred că ea i-a spus așa ceva. Hei, vrei să guști din sosul meu? Oh, e foarte bun. Tocmai mi-a venit o idee genială. E timpul pentru o farsă. Hei, ce-i aia? O să-i pun niște sos fix aici. Ce e? Nu văd nimic. Ah, scuze, era un cățel frumos, dar a dispărut. Hei, ce naiba? Un găinaț! Grețos, grețos, grețos! Stai, mă ocup eu de asta. Nu! Ce faci? Nu vine să cred că ai făcut asta. O să mi se facă rău. Calmează-te, a fost o farsă. Era doar niște sos. Ce bine! Intrasem în panică! A fost o farsă reușită! Poftim, mai ia niște sos! Nicio problemă! O să fac așa! Pauză de mers la baie! Serios? Chiar am nevoie! Ce e? Ce vrei? Ocupi baia de foarte mult timp! Îmi place revista asta, e foarte tare! Serios? Luna a terminat hârtia igienică și nu a schimbat rola! Știi ce? Mi-a venit o idee apropo de asta! O să-i răspund cu aceeași monedă! Pasul 1. Acopăr WC-ul cu folie alimentară. Să mă asigur că pun suficient de multă. Pasul 2. Crema de ciocolată. E delicioasă! Dar nu mai e la fel de delicioasă odată turnată peste folie. Uite ce bunătate divină! Excelent! O să o șochez complet! Acum trebuie doar să aștept. Ce obosită sunt! Diminețile sunt grele, dar măcar am dormit bine. A intrat la baie! Poftim? Ce e asta? Am păcălit-o! Își iese din minți! Stai puțin! De ce avem un borcan de Nutella gol în baie? Ce dubios! Îmi face o farsă! Ei bine, pot și eu să joc jocul ăsta! Te-am păcălit! Ce tare ai țipat! Da, m-ai păcălit! Sigur! Bate palma! Căh! Poftim! Ce grețos! Ok, m-ai păcălit și tu! Mă duc să mă spăl pe mâini! Yay! Cumpărături! Îmi place când refac stocul de mâncare! Aoleu! Cut! Au! Oare de ce m-am împiedicat? Uf! Kevin și-a lăsat încălțămintea dezordine! Trebuie să-l învăț minte! Ia să vedem! Are șapca acolo! Da, cred că e perfect! O să am nevoie de niște bani de Tessa. O să o lipesc pe jumătate de perete și pe jumătate de paharul ăsta. Perfect! Paharul stă în aer. Acum o să pun pudra de cacao. O să umplu tot paharul. Perfect! O să țin de pahar în timp ce pun șapca la loc peste el. Da, nu se vede deloc paharul de sub șapcă. Trebuie să mă pregătesc să fac poze. Uite-l! Nu-mi vine să cred! A dat cu piciorul în încălțări! Ia să vedem! Își ia șapca! Acu-i-acu! Hei! Ce naiba? Tu! Te văd! Tu mi-ai făcut asta? Ok, facem pace! Ești de acolo? Eu? Aș putea să ies! Foarte amuzant! Hai să ne lăudăm cu succesul tău! Vino încoace să facem un selfie împreună! Să trăiască războiul farselor! M-ai umplut și pe mine de cacao! Ha!
Se pare că suntem chit. Ce ridicol suntem. Îmi place să beau ceai cald dimineața. Ce bun e. O să pun cana în chiuvetă. Ia să vedem. Are loc fix aici. Poate că ar trebui să le spăl. Nu, le las așa. Avem o cutie nouă de pudră de cacao. Ce bună o să fie. Am nevoie de o cană. Stai așa. Ce naiba? Ce de vase murdare. Trebuie spălate toate cănile. Au umplut chiuveta. Ce dezgustător. Când am murdărit atât de multe căni? Asta înseamnă că e timpul pentru o nouă farsă. O să folosesc niște iaurt și cana asta. Niște iaurt vechi de tot. O să-l torn în cană. Apoi adaug ketchup și muștar. Perfect! Și grețos! Acum iau o foaie de hârtie. O să întorc cana rapid ca să nu se verse prea mult. Perfect! O să trag ușor de hârtie. Am nevoie de niște frișcă ca să pare realist. Excelent! Bombonelele colorate o să o facă să arate elegant. Luna, vino aici, te rog! Uite, ți-am făcut o cană de ciocolată fierbinte. Mulțumesc mult! Ce bine arată! O să o iau cu mine. Ce te-am păcălit? Ce? Unde-i ciocolata fierbinte? Nu e, pentru că toate vasele sunt în chiuvetă. A fost o farsă? Ok, bine, o să spăl vasele. Ce zi obositoare! Ce mă bucur că am ajuns acasă! Trebuie să mă relaxez puțin. Cred că singur acasă e timpul pentru rezerva mea secretă de dulciuri. Mă vor ajuta să mă simt mai bine. Stai puțin! Ce naiba? Sunt doar ambalaje! Unde sunt toate dulciurile? Oh, nu! Vine! Trebuie să ascund astea! Și după aceea ne putem duce să jucăm basket! A fost cât pe ce! Bine că nu mi-a văzut cutia! Hei, ce faci? Bine! Ia stai așa! Are cumva ciocolată la gură? Kevin, cauți cumva asta? Chiar are ciocolată pe față! El mi-a mâncat dulciurile ascunse! Vai, ce furăcios e! Clar trebuie să-l învăț minte! Am nevoie de hârtii pentru brioșe și de un tub de frișcă. Mai întâi o să pun puțină frișcă pe fund. Apoi o să adaug un ou întreg în hârtii. Și o să continui cu frișca. Trebuie să acopăr complet oul. Perfect! Așa începe o capodopera farselor. Niște cacao pudră o să facă să arate elegant. N-o să-și dea seama că nu e o brioșă obișnuită. O să fie o farsă epică. Kevin, vrei o brioșă? Pentru mine? Evident că vreau! Ce bine arată! Ce naiba? Ce-i asta? Ce grețos! E un ou crud! De ce ai făcut asta? Nu știu! Poate pentru că mi-ai mâncat toate dulciurile? În regulă, m-ai prins! Acum pot să plec? Asta să te învețe minte! Sunt atât de plictisită! Mie îmi spui? Să încercăm să terminăm cu asta! Ție ți-e ușor să spui asta! Cred că e timpul pentru o gustare! Vierm din jeleu! O să trag un pui de somn rapid! Anunță-mă dacă se întâmplă ceva interesant! Dumați! Mindy? Sfărăie! Stai o secundă! Am o idee! O să iau viermele meu gumat și o să lipesc pe unghiile lui Mindy! Nu vreau să o trezesc! Cel puțin nu încă! Wow! Ia uite! E timpul să te trezești, Mindy! Gâdi, gâdi! Ce se întâmplă? Avem cel mai tare vis! Stai! Ce s-a întâmplat cu unghiile mele? Ce ciudat arată! Ia-i de pe mine! Te-am păcălit! Sunt jeleuri? Se pare că nu e așa de nașpa treaba! Delicios! Poți să-mi faci oricând manicura! Sunt bune, nu? Mă prinde culoarea asta! Am nevoie de cărțile astea pentru ore! Uite-l pe Justin! E pur și simplu perfect! E tipul visurilor mele! Cred că am luat tot! Trebuie să mă duc la ore! Nu vreau să întârzi! Cred că mi-a stat inima! Mă bucur să te văd!
Stai, de ce vorbește cu Justin? A trecut ceva de când n-am mai stat de vorbă. Eu ar trebui să stau lângă Justin. Nu, nu e ok. Sunt atât de supărată acum. Uită-te la ei. Ești atât de amuzant. Da, mi se spune asta de multe ori. Ești atât de amuzant. Se crede specială. Mi-a stricat ziua. Stai așa. Cred că știu ce să fac. Da, s-ar putea să meargă. O să fie super. Începe ora. Mă întreb ce vom învăța astăzi. Justin, așteaptă-mă! Să înceapă spectacolul! Oh, bună! Te super dacă stau aici? Îl arunc! Sper că ținta mea e bună! Du-te, caca, du-te! Da, am nimerit! Exact la țintă! Ce n-ai? Ăla e caca? Eu, ce scârbos! Eu trebuie să plec! Să nu mă uiți, Justin! Ok, super ciudat! În sfârșit a plecat! Asta e șansa mea! Ce s-a întâmplat? Se pare că locul ăsta e liber! Ar fi bine să scap de ăsta! Oh, bună, Justin! Mindy, bună! Nu o să-ți vină să crezi ce s-a întâmplat! Oh, ba da! Cartea asta e atât de interesantă! Nu pot să o las din mână! Oare ce se va întâmpla în continuare? Oh, ador filtrul ăsta! Ce drăguț! Ce mai e acolo? Nu sunt sigură de ăsta! Hai să încercăm altceva! Ha, ia uite! Prieteni, vă gândiți la ce mă gândesc și eu? Stai la poză, Justin! O să fie super amuzantă! O să trimit întregii școli! Stai, ce? Super jenant! Și o trimit! Gata, e trimisă! Ha, ce e asta? Nu se poate! Ce amuzantă e! I-ai văzut poza lui Justin? Arată atât de rău! Ce? Dubios! Mindy! Cred că e o îmbunătățire! N-a fost amuzantă faza, Mindy! Oh, ba, cred că da! Mă întorc imediat! De ce ar face așa ceva? Hei, ia uite! Și-a lăsat telefonul! Mă întreb! Plănuiesc ceva! Voi avea nevoie de acest DVD! E timpul să mă răzbun! Și o să-mi placă! Voi sparge coperta DVD-ului! Vreau să o fac țândări! Perfect! Fix ce-mi trebuia! Voi pune telefonul lui Mindy pe podea! Și voi pune cioburile de plastic în jurul lui! Acum aștept! Uite-o că vine! Poartă-te normal! Chiar aveam nevoie de sucul ăsta! Unde-mi e telefonul? Era chiar aici! Justin, mi-ai văzut telefonul? Hă? Ce? Nu știu! Cred că ți-a căzut! Ce? Glumești? Oh, nu! Telefonul meu! E distrus! Mi-e frică să mă uit! Ce? Cum? Sunt atât de confuză! Intact! Ce se întâmplă? Ha, ce îngrijorată erai! Te-am păcălit! Trebuia să-mi dau seama! Asta nu se termină aici! Am super emoții! Testul e pe cale să o înceapă! Și e unul foarte greu! Știam că ar fi trebuit să învăț! Timpul trece! Urează-mi noroc! Eu ce mă fac? Ok, cât de rău poate fi? Rău de tot! Știam că asta se va întâmpla! O să iau notă mică! Știu asta! Mi-am terminat testul! Uitați! Dă-mi voia! Mindy, Mindy, Mindy! Sunt atât de dezamăgit! Ai luat nota 4! Există o singură soluție! Nu te mișca! Ce? Ce faceți? Nu! Dați-mi drumul! Vă rog! Hai să vorbim despre asta! Mi-e așa de foame! Vă punte respirația! Ce? Ce ciudat! Ce mă fac? Puneți pixurile jos! Predați lucrările! Haideți, grăbiți-vă! De ce trebuie să mi se întâmple asta? Sper că veți fi surprins! Mă îndoiesc! Să terminăm odată cu asta! Amânăm inevitabilul! Nu! Nu mă pot uita! Vă rog să nu mă mâncați! Ce s-a întâmplat? Ce se petrece? Wow! E o nebunie! S-a blocat! Și acum ce facem? Stai o clipă, știu! Pot folosi lipiciul și cerneala! Hai să o facem! O să scot lipiciul și voi umple tubul cu cerneală! Ușurel! Nu vreau să o vărs!
Ok, vine următoarea parte a planului meu. Voi pune testul meu pe tub și apoi le voi întoarce. Iu, am reușit! Le așez cu grijă pe birou. Ok, cred că sunt gata. Totul poate reveni la normal. Ce? Am simțit că timpul a stat în loc. Trebuie să mă înleg piciul ăsta. Nu voi putea să-ți notez lucrarea. E plin de cerneală. Se răspândește peste tot. Distruge foaia de test. E un dezastru. Cum s-a întâmplat asta? Da, a funcționat. Adică, oh nu, a sunat clopoțelul. Ora s-a terminat. Trebuie să plec. Pe curând. Stai, testul. Ești pregătită? S-o facem. L-am nimerit. Ah, o să o pățească ele. Nimerește-l! Acum e șansa noastră! Au! Ce? Ah, gata! O să dăm de belele! Ați dat cu toții de belele acum? A fost așa de mare! Scuze, doamnă! Profesoara nu ratează niciodată! Ora asta e așa de plictisitoare! Ce e notificarea aia? Putea să fie mai plictisitoare de atât? Ascultați, elevi! Știți ce urmează? Nu! E timpul pentru sport! E momentul să ne crească pulsul! Fi groaznic! Exact! Continuați! Munciți mai intens! Ce naiba? S-a așezat? De ce facem noi toată treaba? Hei, nu vă opriți, leneșelor! Hai! Deveniți atletice și puternice! Bucurați-vă de tinerețe atât cât ține! Da, exact! Dați tot ce puteți! Hei, pauză de cafea și gogoși în cancelarie! Tare! Voi continuați acolo! Revin! Pleacă? Slavă Domnului! Hei, ne gândim la același lucru? E timpul să-l facem să plătească! Iu, a fost greu! Probabil că o să aprecieze! Au fost bune gogoșile alea! Hei, leneșelor, de ce stați jos? Doamne! Ce? Cum de s-a întâmplat asta? Nu se poate! S-a blocat! E defect! Ridicați-vă și faceți mișcare! Aproape am terminat cu decorațiunile astea. Uf, nu ajung să pun ultimul balon. Haide, un pic mai departe. Încă puțin. Haide, balonule! Ce se întâmplă acolo? Bună, Bella! Hei, prinde asta! Vai! Ai căzut așa rău! Ce naiba! Nu e deloc amuzant! E timpul pentru o răzbunare sub forma unei farse! O să umplu balonul ăsta cu niște apă! Și acum vine talentul meu la desen! Excelent! Arată ca o minge de baseball! A venit vremea răzbunării! Hei! Da? Ce e? S-o prind? Grozav! Vine! Prind eu! Ce naiba! Sunt ud tot! Normal că ești! Ți-am făcut, a? Trebuie să folosesc toaleta! Scuze, trebuie să trec! Wow, pe bune! A intrat fix în mine! Stai puțin! Am o idee grozavă! O să sting lumina! Hei, e întuneric aici! Ai stins lumina? Se pare că trebuie să încerc să ajung la ea! Doamne, aproape că m-a prins! O să o fac iar! Îți bați joc de mine? E timpul să o prind pe cea care îmi face asta! Frate, nu văd pe nimeni aici! Oare cum te se tot stinge lumina asta? Se pare că nu voi afla niciodată! E cea mai simplă farsă din lume! Iu, sunt amuzantă! Vai, ce e cu... Da, bună!
dar ai ceva pe față. Bună tuturor! Scuze că am întârziat, nițel. Ce? Bella, tu ai fost? Nu, n-am fost eu, jur! Ce naiba? Tu mi-ai pus asta pe scaun? Stai puțin! Dumneavoastră ați fost? Mă bucur că ești aici, Bella! Of, nu pot să cred că profesorul m-a păcălit în halul ăsta! Ce? Mă notează? Of! Neața, elevi! Mă bucur că ați venit la timp! Totuși, Bella n-a venit încă, nu? Ce? Cum îndrăznești? Bella, ia-ți picioarele de pe catedra mea! Bla, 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 vorbiți prea mult! Gata! Cum vrei tu! Picioarele tale! Picioarele ei! Doamne! O farsă! Înțeleg! Foarte amuzant! Câștigi un punct pentru asta! Și nu uitați să vă prezentați tema! Ora asta e cea mai nasoală! Poate o să țipesc, nițel? Ce e sunetul ăla? Doarme? Doarme la ora mea? Trezește-te, trezește-te! Profesoara te-a văzut! Trebuie să-i dau o lecție! Crede că poate să adoarmă așa la ora mea! Realitatea asta virtuală o să sperie! Ce idee bună mi-a venit! O să-i pun chestia asta pe ochi! Așa, e gata! Trezește-te! Sunt într-un montan rus! Ajutor! Cum am ajuns aici? Nu rotirea de 360 grade! Ce amuzant! Uite cum face! Se zbate non-stop! Doamne! Îmi sare inima din piept! A fost cea mai tare oră la care am participat vreodată! E important să știți tabelul periodic! Aha, sigur! Cum zici tu, profule? Telefoane? În niciun caz! Ok, fie! Gata, le-am pus deoparte! Ok, bun, stați să beau, nițel! Ce apă răcoritoare! Așa, revenim la elemente! Am nevoie de o pauză pentru mers la toaletă! Ne-a lăsat singuri! Hei, vrei să-i facem o farsă? Da, o să iasă grozav! Deschide-o tu și eu o să iau scociul! Ok, pune-l pe gura sticlei și apoi pune-l la loc capacul! O să fie genială faza! Hai să ne întoarcem în băncile noastre! Să batem palma pentru farsă! Mult mai bine! Bietul meu gât! Am vorbit prea mult! Ce se întâmplă cu sticla mea de apă? Merge! E împotriva legilor fizicii! Cum de apă asta se împotrivește forței gravitaționale? E o farsă? Care dintre voi a făcut-o? L-am păcălit! De unde ai aia? Adio, mărule! Îmi dai și mie? Nu! Sticla asta e toată a mea! Ce rea ești! Ce răcoritor e! Nu mai contează! Alea sunt bomboane? Cele mentolate pot fi folosite pentru trucul ăla! Dacă spui tu... De ce nu mai pot bea din sticlă? E un efect secundar la a fi pe pauză! Nu vrei să-mi dai și mie suc? Lasă că te învăț eu minte! Am nevoie de o singură bomboană mentolată! Vezi? Eu mi împart bomboanele cu tine! Fix la țintă! Doamnelor și domnilor, fix în nas! Sigur te-a usturat! Ce tare a fost! Ești tot pe pauză! Bluza mea nouă! Și părul meu! Nu ești sănătos la cap, Brian!
E timpul pentru o gustare. Brian! Ce e? Kevin vrea să ieșim în oraș. Nu-l pot lăsa să mă vadă arătând așa. Inspiră și expiră. Te simți mai bine? Hei, dă-ți-te mai încolo. Adio, fire rebele din sprâncene. Bun venit, buze moi. Ce unghi oribile am. Și eu care visam să mănânc liniștit o gustare. Ce dezgustător. Serios? Nu mai suport. Nu știu ce să zic de ținuta asta. Așa. Tot nu e ce trebuie. Asta e clar nepotrivită. Super, super, super. Ok, mai am de făcut un singur lucru. Ok, n-am de ales. Așa. În sfârșit, credeam că nu te mai oprești odată. Ia să mă distrez puțin. Ar trebui să folosești mai mult far din asta. Cu asta te dai și pe nas, nu? Așa, perfect. Ce-i ăsta? Nu! Ignoră-mă, desenez și eu ceva. Mustața asta arată mai bine ca a mea. Dar lipsește ceva. Evident! O dovadă foto. Trebuie neapărat să ții minte cum arăți. Zâmbește! Sigur, abia așteaptă să te vadă acum. Am trimis poza. Ok, gata. Doamne! Nu! A anulat întâlnirea. Clasic. Brian! Pauză! Hai odată. Gata cu distracția, Brian. Dacă spui tu. Da, haide. Ce aproape sunt. Trebuie neapărat să câștig nivelul ăsta. Incredibil. O să mai încerc o dată. Ce bine miroase. Serios? Uite ce am făcut din cauza ta. Lasă că te învăț eu minte. Yuhu! Încă un joc, haide! Ok, încă unul. A 10-a oară-i cu noroc? Nu cred. O să punem jocul ăsta pe pauză. Nu-mi pot mișca degetele. Ce se întâmplă? Nu voiai să iei o pauză, ha? Asta e, am pus eu totul pe pauză. Nu! Moare! Ce trist! Da, a murit! Ce trist! Pa! A suferit destul. Ți se pare amuzant? Cred că sunt gata. Trebuie să mă mai aranjez puțin aici. Gina, ne întâlnim din nou. Ce drăguț arăți. Și pauză. Te-ai machiat complet, dar ți-ai aranjat și părul? Îl tundem la nivelul 5? Sau poate doar la 2? Nu te teme, o să fie distractiv. O să tund puțin din vârful capului. Da, încetişor. Da, e perfect. Ți-am făcut tot un soare de nota 10. Sper să-ți placă. Ce amuzant. O să șochez pe toată lumea. Tremuri cam tare. Încetişor, Gina, încetişor. Brian, acum eu dețin controlul. Nu! Așa, cina e servită. Poftă bună. Vreau felia asta mare. Da. Îmi lasă gura apă deja. Nu cred. Hai să vedem cât de foame ție de fapt.
Dă-mi mie feria asta. Merci. Prima gură e delicioasă. Ție-ți dau coaja, bine? Da, încă o felie. Nu-mi pare rău deloc. Ce foame mi-a fost. Oh, da. Era să uit. Gata. Coaja nu e deloc bună. Bună dimineața, lume. Ce bine e. Da. Ce se aude? E Brian. Iar face spectacol în baie. O să dureze ceva timp. Cât de murdar e. Hei, Brian. Hai odată. Hei. Are căștile puse, eram sigură. Brian. Brian. Da. M-am săturat. Hei, mă auzi? Ce e? Te pun pe pauză. Nu, te rog, nu. Sper că-ți place să stai în cadă. Chiar și când se schimbă puțin temperatura. Îți face bine la circulație, să știi. Ești pregătit? Nu! O să torn toată punga. Gata! De fapt, n-am terminat încă, Brian. Restul de gheață e în găleata asta. Acum ai terminat? Poftim! Ce frig! Așa-ți trebuie! Ți-ai dorit să ai o telecomandă cu care să pui oamenii din jur pe pauză? Nu uita să le arăți acest clip și prietenilor tăi pentru a se distra și ei! Abonează-te la canalul nostru pentru a nu rata distracția!